spate lipit de scaun, da? Încheietura mâinilor să ajungă la ora 12. Așa fel, dacă prind volanul la 98 de grade, brațele tot aici, la 98 și la 10. Da? Da? Se formează una un unghi de 90 de grade. Pentru virajul de dreapta, mâna dreaptă pleacă primul de volan și îl trage și mai